Hei, salutare toată lumea, eu sunt Cezar și astăzi vom face un videoclip despre Soccer Manager, un joc interesant. Un joc nou a apărut, se cheamă Soccer Manager 2017. Da, și m-am gândit să fac o carieră cu o echipă de succes. Hai vedem despre ce echipă este vorba. Da, probabil că aici scris Barcelona, dar nu este Barcelona. Este vorba despre Real Madrid. Da, hai să mergem la ea. Da, Real Madrid a numit un nou manager. Dar vrem cine suntem în Champions League. Sunt cu Juventus, Tottenham și Basel. Da. Da. 36 de milioane. Buget. E mare. E bun. Bugetul. 5 milioane. Da, hai să-l dăm pe ăsta. 5 milioane, mamă, uite ce ofertă. Dar eu cred că nici măcar nu o să folosească. Da. Și hai să vedem ce avem pe aici. Dar avem pe Keylor Navas care vreau să-l vând. Vreau să-l vând pentru că o să fie bătrân pe Casillas. Îl păstrez. Îmi place. Da, foarte interesant jucătorul. Și îl avem pe Ramos, chiar dacă îmi place foarte mult să bag pe lista de transferuri. Pepe nu mi-a plăcut niciodată. Băgăm pe lista de transferuri și pe el Nacho e tânăr. Carvajal este tânăr. Danilo la fel, Casemiro la fel. Da, îl avem pe Luka Modric, 17 milioane. Așteptam să fie mai puțin, vreo 15 milioane, 14. Odegaard, așa, Benzema, Ronaldo. Da, pe Ronaldo o să-l păstrez. Și ceea ce vreau eu să fac, prima dată să fac un transfer epic. Nu aici. Să-l aduc pe Messi sau Neymar la noi. Hai să încercăm. Da, n-avem bani totuși. Garay. Bă, nici bine nu a început jocul, că ăștia de obicei după 2-3 săptămâni transferă. Calme. Se pare că o să avem viață grea contra Barcelonei. Ok, Chelsea interesată de transferul lui Modric. Ieși. Da. Oferta e bună, îl dăm pe 15 milioane. Vedem cine se retrage. Modric, care pleacă la Chelsea. Da, hai să facem echipa rezervelor. Coentrao. Nacho, dar ce caută Varan acolo? Ce caută Varan acolo? Pe banca de rezerve. Che Rodriguez îl înlocuim cu Lucas Silva, Kovacic și Casemiro. Și Ronaldo
Nu o să joace, o să joace Odegaard cu Lucas Vazquez și Morata. Cam așa arată echipa. Echipa e bună. Da, meci cu cine avem noi? Cu Real Betis. Hai să-i batem. Da, și în episodul ăsta voi face și FTS 15. Am văzut că 2017 tot se țin de FTS 15 și FTS 17. Eu n-am putut să instalez FTS 17. Iată, Morata, gol! Gol, minutul 4. Iată, corner pentru Real Betis! Hai, Casillas! Aici, nici bine la început. Hai, tu faceți. Hai, îmi rupe stă jucătorii. Al bag pe Ramos. Ce, bă? Ce caută ea în caiul nostru? Bă, da, bă. O, Morata, Morata! Gol! Morata! Bravo, Morata! Silva, Morata! Nu a mai reușit. 12 șuturi care 8 pe poartă și 2 goluri. Mamă. Dar Akanji mai sunt. Castro, bine, Castilla. Hai, Vazquez, dă-i lovitura. Odegaard, Morata. Gol. Hat-trick Morata. Clar, omul meciului, el este. Ha, ce bine că l-a dus pe ăsta. E vedem ce se mai întâmplă pe la Amicali pe aici. Osasuna bate Mallorca, Las Palmas, așa. Dar ce e asta, Sevilla Atletico? Da, dar nu mă interesează. Mamă. Alcorcon. Aici parcă juca un român. Da, uite, ochii roșii. E bunicel. Jucătorul. Și aici în antena contra. Cred că da. Gimnastic bate Sevilla cu 1-0. Barça bate Getafe cu 1-0. Noi batem Betisul. Și da, Alaves bate Deportivo. Da, și trebuie să câștigăm și 15 milioane. Da, hai vedem cât va dura ca Coentrao să revină. 55 de milioane. Și 11 săptămâni. Bă, ăsta mi-l-a rupt. Mi-l-a rupt. Da, mă mai jucat și amicalul ăsta. Și apoi trecem la FTS. Oferte la Sevilla. Da, oricum Pepe nu prea face nimica. Îl dau 2.930.000. Da, Pepe semnează cu Sevilla. Da, și hai să vedem dacă avem dacă avem atâtea milioane. Hai să facem transfer.
Păi odată, Griezmann. Îl vând pe Benzema și le-a pe Griezmann. Și mai rămân și bani, poate pentru Messi. El costă 48 de milioane, ia 58 de milioane. Și îl vând pe Benzema. Sau pe Bale, nu știu. 51 de milioane. Și acum Neymar sau Messi. Mai întâi hai să vedem de cine vine. Păi, Ramos 19 milioane, Rodriguez, nu o să vând niciodată pe Rodriguez. Unul dintre jucătorii mei preferați. Bine, da, Benzema. 36 de milioane. Îl vând pe Benzema, nu-mi place chiar așa de mult. Iată, Griezmann. Nu. Da, Griezmann refuză. Clar din bază nu dorește să-l vândă. Pentru Benzema, da, o să accept 33 de milioane. Eu nu cred că valorează 36 de milioane. Dar hai să ne ocupăm de Griezmann. 55 de milioane. O smărlan, mă, eu nu dau atâta. Îmi dau 60 de milioane. Griezmann, ce zice aici? De Jose ăsta, da, nu mă interesează, dau așa. Da, de Benzema, mamă cât am făcut. Mamă cât avem. Deci mai oferim o dată. Oferim 60 de milioane, 400 de euro. Și încercăm cu Messi sau Neymar. Mai bine dau cu Messi. Vreau să văd cum face acolo cuplu Messi cu Ronaldo. Știi, mai bine în loc să-l vând pe Benzema, îl vindeam pe Bale când am însoțit. Îl țineam rezervă degeaba. Neymar, Messi. Valorează cât am dau eu pe Griezmann, o leacă mai mult. 70 și... hai, 80. Griezmann nu acceptă. Messi nu acceptă. Ramos. Da, mai bine îmi iau un locuitor în loc să-l iau pe Messi. Ia să vedem. ...25 de ani. Fundaș central. Căutăm. Alaba. Nu știu ce să zic. Nastasic. Bă, dar chiar neghez, că știu că ăsta evoluează bine. Păcat că n-arătau vereurile aici. 27 de milioane pentru neghez. Sigur o să vină. Și hai să mă ocup de Griezmann sau Messi, nu știu. Hai, 89 de milioane pentru Messi. Și Griezmann nu acceptă.
Hai mă, Griezmann. 70 de milioane. Și dăm, hai să-i dăm și lui Neymar. Și știu ce trebuie să fac dacă îl iau pe Neymar. Barcelona. Îl bag pe Ronaldo atacant central și Neymar LV. Da, Neymar. M-am șmecherat. 85 de milioane. Da. De unde o să avem noi banii ăștia? Aoleu. Acum intrau accidentat. Hai să băgăm pe Isco. Aici. Jucam și cu Isco. N-am făcut 3-2 cu Betis. Meci cu Giorna, Liga 2. Trebuie să-i dăm un gol din prima când mi-a dat lui Betis. Cea? Haide, e roșu, roșu. E roșu. Menendez. Hai, Silva. Gol, Isco. Bravo, Isco. Hai, mă, mai dăm niciun gol. Ha. Isco. Gol, Silva. Scăpat că a fost împrumut în sezonul trecut. Și nu a jucat mult. Da, așteptați, vă rog. Da, am revenit. Gol aici. Morata. Anel. Iată, ne atacă ăștia. Ne da gol. Și pe doua repriză. Hai să-i luăm tare. Hai mă, Jordan nu e așa de periculoasă. Mi-a dat un gol, dar... Da. Moratino, gol. Bono, cine mi-e? Vasquez, Morata, 6-1. Mamă. Iar în atacul. Bine, Casillas. Și în portar ceea ce să le aduc pe Iker Casillas. Îl readuc, nu o să l-aduc. Câștigăm. Barça bătută de Betis. Da, nimeni nu a acceptat.
Da, Neymar a acceptat și că nu e interesat. Da. Ăștia vor 37 de milioane. Hai să le dăm 34.500. Le ajunge. E, dacă Neymar nu vrea, îl oferim pentru Griezmann. Sau Messi. Avem bani. Nicio problemă. 80 de milioane. 400. Nu acceptă. Hai, Messi. $95 de milioane. Hai, mă! Dacă la joacă, dar n-am din ăștia. M-am doar 100. Hai, mă, că ăștia fac pereche bună. $100 de milioane. Nu mă las până ce nu vine Messi. $85 de milioane. Nu știu, pe ăștia mi doresc mult. Manchester City interesat de Niguez, da, nu sunt, nu poate le ia. Lua... Da, nu degeaba e cea mai bun jucător în lumii. Sau prin cei mai buni jucători în lumii, nu. Părerea mea, că uite ce mai bun. 105 milioane de euro. Și Griezmann, dacă nu mai vrea ultima ofertă. $95.400.000. Imensă ofertă. Griezmann cred că să accepte. Niciunul. Niguez a acceptat. Da, o să vină Niguez. Clar o să vină Niguez. La atâtea titulari de bază. $100 de milioane. Bă, dacă nu accept. Dacă n-a acceptat atâta...
acceptă. Abia acum acceptă. Când nu mai am eu bani. Adică mai am bani, dar nu pentru el. Acum, abia acum acceptă asta. Da, nu pot să-l iau. Mamă, ce la rar mare. Trage, nu avem bani. Nu avem bani. Da, am jucat aici. Mai avem un amical. Cred că o să joc și pe asta. Apoi trecem la alte jocuri. Hai mă, mai repede. Dezeciul 2016. Bă, noi suntem în 2017. Da, inghez. Avem un locuitor. Să vedeți ce șmecher e inghez ăsta. Da, ce am dat aici? Mergi cu S.D.Huesca. N-ar trebui să eu mergi foarte greu. Morata, gol. Vasquez. Asta e un viitor talent. O, ce facem aici? Bine, Casillas. Era zic Casillas. Hai, penalti. Morata. Cum pare că ăsta să fie golgheterul nostru? Ratează penaltul, dar apoi marchează. Cum pare că ăsta să fie golgheterul nostru? Da, mă gândesc să fac niște schimbări. Locul lui Isco intră Odegaard. A, da. Voi mereu îți dau pe ăla. Chestia aia cu vechi. A doua repriză. Da, 2-0. Doar 2-0. Poliție. Odegaard. Hai mă, ce ai? Varan, Valentin. Galben, da, Danilo, galben. Bine, Casillas. Da, doar 2-0. Almeria bate Malaga. Da, o să avem meci cu Betis. Acum jucăm
FTS 5. Stați așa. Da, din câte vede așa Fenia. Chiar dacă s-a demodat, mie încă nu mai place. Păi, ca lumea. Și la noaptea 5 la Fenia 2 și Fenia 1. Dar doar la Fenia 4 când am chiar nu sunt bun. Da. Aici avem primul meci de campionat, sunt la Almeria. Vreau să ajung în Champions League. Da, am făcut un transfer, Ter Stegen. Avem bănuți deoarece am câștigat o cupă. Cupa Friendly contra lui Bayern München. Și am cresc jucătorii. Nu cresc în Yang-yu ăsta e slab, rău, la corona. Putem simulăm pentru 5 și o punem așa. 14 milioane avem. Este pe stadionul nostru. 19 luni. Nu funcționează. Nu începem. Vedem gol din prima iubire. Ai, bă, am dat-o prea tare. Bine. Hai, hai. Azez, Tievi. Durabil. Cine mai fost? Trebuie să fac ceva. Să-ți dau la setting. Hai văd și numele aia. Display settings. Așa. Dos Santos la balon. Dos Santos. Mă, nu de gol. Am văzut. Tievi. Suarez. Nu e Suarez, vreau să fie lui Suarez. Păcat. Am ratat. Durabier, Trujillo, nu știu cum se pronunță. Tievi, mișcăm Camelcu, Inghez. Unde da, bă? Leșinacule. Și ăla are tot leșinacul. Stai mă acolo. Așa. Trujillo. Ok, Suarez, Mendez. Tievi, bară. Cât minune avem. Ce Suarez, bă, că la corona era balon. Hai să facem niște dribbling-uri aici, așa. Așa, mă. Braziliană, nu știu. Arăteam că sunt Ronaldo, bă. Ronaldo combinat cu Neymar. Bruno Soriano, cred că ăsta. Sper că am ținut încolo. În partea în care dați. Gomez? Halstubin? Da, e Gomez. Păi termină prima repriză. 0-0, ma. Da, bunis. Da, nu merge. Acum are merge cu tunul. Așa. Suarez. Hai, Suarezito.
Golață! Gol! Golață! Dar nu golață. O golață și un produs. Foarte bun. Schimbăm numărul 10. Nu. De ce Tievi era marcatorul number 1 pentru ăștia? Nu, și-a făcut apariția pe tabelă de marcare. Ce fault? Suarez, Azez, nu știu ce spune. Oameni Costa. Corner. Azez. Soiane, gol. Nu, Corona. Suarez. Păi gol, 3-0. Iar ea. Nu, că acum nu de gol. Hai. Da. Tot Suarez dau. Mamă, cum trec. Suarez. Sper că face head-trick-ul. Dacă marchează acum. Gol. Da, head-trick. Și bun. Iar în doi nu rostie. Da, nu l-am mai luat. Suarez. Țăcat afară. 5-0. Îi batem. Hai mă, stai acolo. Aveți gol. Gol. Să-l vedem fără. Ia Suarez o dă. Asist. Asist pentru Suarez. Suarez. Ce face? Bravo, frate, 0. 5 goluri, frate. Și n-am hack. Suarez. Hai. Fault. Hai, dă un galben. Ce tare, da. Zalai. Șpigul al nostru. Jucătorul meu preferat. Renard. Da. Se termină meciul. 7-0. Clar pentru primul. În meciul numai de meci chiar. Da, foarte frumos. Level 3. Slalomul. Record, da.
Da. Cu ce zibuiesc? Nici cu granada. Cu granada. Pe 11. Da, sperat 6-7. Lasă să mă gândesc. O să joc sau să batem. O să menținem pe locul 2. Nu începem. Fiorul, Fiorul, Fior. Rico. Bun. Văd. Gol.